subliniez faptul că majoritatea cursurilor noastre sunt online, deoarece trăim vremuri tulburi în care ba e relaxare, ba sunt restricții și pentru ca să avem murit tot anul școlar, ținem cont de o bună organizare în primul rând și de materia școlară care trebuie predată, de o planificare pe care o avem la toate cursurile și la arte plastice și la română, la toate cursurile noi avem o planificare și un scop după care trebuie, la care trebuie să ajungem. De aceea, majoritatea cursurilor noastre sunt online pentru nu a le închide și iar să le deschidem. Atâta timp cât vor fi vremuri tulburi, vom rămâne pe online pentru că ne dorim ca să avem o continuitate și o organizare și o rigurozitate. Trebuie să ne predăm materia, să fim la zi cu mersul școlii de aici pentru ca acești copii să fie cei mai buni în școala canadiană, la concursuri, etc. Pentru cei mici, pentru că sunt condiții mai relaxate și nu li se impun rigori atât de mari, vom continua la clasă. De aceea, iată, ce ați văzut astăzi este rezultatul acestor ani de online și cu cei mititei la clasă. Ei sunt cei mai fericiți pentru că au privilegiu să se întâlnească în fiecare sâmbătă, cum făceam noi odată, dar iată, se poate și pe online, de nevoie, am învățat și ne-am reorganizat. Nu ne lăsăm, asta este ideea, aveți încredere că vom face tot ce e mai bun pentru copii. Deciziile pe care le luăm, le luăm ca să fie cele mai bune pentru elevi, pentru copii. Să le asigurăm o continuitate armonioasă în materia școlară, pentru ca ei să evolueze și pentru ca să avem o organizare atentă, pentru că la sfârșitul anului școlar noi trebuie să ajungem cu materia la zi, iar aceste examene de minister, de etapă, de admitere la secundar, care contează foarte mult, nu ni se spune, dar notele știți foarte bine cât de mult contează, deci aceste deziderate trebuie noi să ni le atingem și de aceea vom lua deciziile cele mai bune pentru ca să avem rezultate reale cu copiii. Noi ne angajăm în fața dumneavoastră atunci când preluăm la clase copiii și vă promitem că vom merge cu ei și vom încuraja și îi vom ajuta să evolueze la școală în mod real. De aceea vă îndemn să țineți alături de noi, să ne trimiteți mesaje, să ne țineți la curent cum evoluați. Comunicarea este cheia succesului în orice proiect, mai ales puntea școală-familie trebuie creată pentru a susține zborul copiilor noștri. Felicitări încă o dată tuturor și să vizionăm două video trimise, mesaje de la colaboratori din cadrul seriei de conferințe online. Iată că avem pe doamna jurnalista cunoscută în România, atât de cunoscută și iubită de copii, este vorba de Adriana Ene, de la Bucuria Poveștilor, o emisiune la radio și la TV Trinitas, prin care se spun povești. Iată să ascultăm ce ne spune doamna Adriana Ene. Stimați profesori, dragi părinți, dragi copii, stimați invitați la acest eveniment de gală, vă mulțumesc pentru că v-ați dorit să mă faceți parte din evenimentul dumneavoastră și să vă adresez un cuvânt, iată, la final de an școlar și pentru început, felicitări copii! Felicitări pentru că ați depășit un an școlar. Sunt convinsă cu bine, sunt convinsă că v-ați străduit și că rezultatele voastre sunt pe măsura strădaniei voastre și vă mărturisesc sincer, așa ca un mic secret, eu cred întotdeauna că dincolo de note, ceea ce contează cel mai mult este exact această străduință și vă felicit pentru ea și vă doresc să aveți o vacanță și o vară frumoasă plină de evenimente cât mai provocatoare în sensul bucuriei pe care aceste evenimente să vi le aducă. Aș vrea să vă felicit și pe dumneavoastră, stimați profesori, pentru strădania și a dumneavoastră, pentru implicare și pentru generozitatea cu care sunt convinsă că împărtășiți din cunoștințele dumneavoastră copiilor și, sigur, părinților, pentru că întotdeauna părinții sunt alături de copiilor și acest lucru contează foarte mult.
Vă mulțumesc pentru că anul acesta m-ați făcut parte din povestea dumneavoastră, invitându-mă la una dintre conferințe. Am împărtășit așadar povești și la finalul cuvântului meu aș vrea tot o poveste să las în inimile dumneavoastră, ale tuturor, de la cei mai mititei la cei mai măricei. O poveste care, să știți că este una reală, este povestea unui poet renumit de altfel, probabil că unii dintre dumneavoastră ați auzit de Rainer Maria Rilke. Ei bine, odată de mult, Rainer Maria Rilke se ducea către studiul său, către spațiul său de studiu și avea întotdeauna alături o prietenă de-a sa. Pe drumul lor de a ajunge către instituția în care studiau, se întâlneau de fiecare dată cu o bătrână, cu o bătrână cerșetoare. Tânăra îi oferea de fiecare dată câte un bănuț, el niciodată. Într-o bună zi, după ceva vreme, tânăra l-a întrebat pe Rainer Maria Rilke: bine, dar tu de ce nu-i dai nimic niciodată femeia acesteia? Păi nu-i dau pentru că cred că oamenii mai trebuie hrăniți și altfel, nu doar cu mâncare, a spus Rilke. Ei bine, a doua zi, dis de dimineață, s-au întâlnit cei doi, iar în drumul lor spre spațiul lor de studiu au întâlnit-o din nou pe bătrâna aceasta. Iar Rainer a scos un boboc de trandafir și l-a dăruit femeii. Femeia s-a ridicat uimită, a strâns floarea la pieptul ei, i-a mulțumit tânărului poet din ochi și a plecat. Și timp de o săptămână, nimeni n-a mai văzut-o pe acolo. După o săptămână, femeia a apărut din nou în același loc, cerând ajutorul oamenilor care treceau. Tânăra l-a văzut. Și fiind împreună cu Rainer, ca de fiecare dată, l-a întrebat: bine, dar cu ce s-o fi hrănit femeia aceasta timp de o săptămână? S-a hrănit cu trandafirul pe care l-a primit. Sper că ați înțeles metafora. Sigur că întotdeauna viețile noastre sunt foarte importante, de lucrurile acestea de care avem nevoie zilnic, hainele noastre, mâncarea noastră, dar dincolo de acestea, este foarte importantă și hrana noastră spirituală, hrana noastră sufletească și intelectuală. Și de asta ne facem răspunzători noi toți, și dumneavoastră profesorii, și dumneavoastră părinții, și dumneavoastră dragi copii, prin ceea ce dăruiți la rândul vostru profesorilor și părinților voștri, așa încât un gând de recunoștință pentru tot efortul pe care îl depuneți și pentru faptul că astăzi, la zi de sărbătoare, am fost alături de dumneavoastră. Felicitări încă o dată! Mult succes în toate și Dumnezeu să ne ocrotească pe toți! Bună ziua și bine v-am regăsit, dragi elevi ai Școlii Junimea Română din Montreal! Iată că ne reîntâlnim după un an de zile, un an greu pentru dumneavoastră, fiindcă ați învățat, ați studiat, ați muncit intelectual, greu, dar și frumos, fiindcă ați făcut-o alături de colegii dumneavoastră, alături de părinții și frații și surorile dumneavoastră, alături de profesoarele și profesorii dumneavoastră de la Școala Junimea Română din Montreal. Sunteți niște viitori oameni întregi, sunteți niște oameni încă de pe acum fericiți, fiindcă aveți, iată, lângă dumneavoastră, aveți niște modele autentice, niște modele veritabile, niște modele pe care le găsiți chiar în familiile dumneavoastră, în generația părinților și a bunicilor voștri, și le găsiți de asemenea la Școala Junimea Română din Montreal, unde săptămână de săptămână, zi de zi, de-a lungul acestui întreg an, dumneavoastră ați putut să îi vedeți pe niște profesori dedicați, care v-au pus toate cunoștințele lor la dispoziție într-un mod cât mai plăcut. În ultimul rând, aș vrea să spun că dumneavoastră, după cum știți, aveți o dublă identitate. Sunteți, pe de o parte, niște viitori cetățeni globali, niște viitori cetățeni ai lumii în acest mare sat global care a devenit lumea noastră întreagă. Deci sunteți niște cetățeni ai lumii și totodată sunteți niște viitori cetățeni și oameni întregi care nu v-ați uitat rădăcinile voastre românești, nu v-ați uitat limba română, nu v-ați uitat tradițiile, nu v-ați uitat cultura, nu v-ați uitat tot ceea ce înseamnă acest sistem de valori autohtone, acest sistem de valori românești,
acest sistem construit pe rădăcinile împlântate foarte adânc în solul național, aceste rădăcini atât de importante și pentru generația părinților și pentru generația bunicilor dumneavoastră. Vă felicit pentru tot efortul dumneavoastră depus de-a lungul acestui an. Vă doresc să aveți parte de o vacanță cât mai frumoasă, în care să vă refaceți intelectual și fizic, iar de la toamnă, când, așa cum se spune în România, se numără bobocii, de la toamnă să veniți iarăși cu prospețime, cu veselie, cu entuziasm și cu dorința de a învăța în băncile școlii Junimea Română din Montreal.